Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii august, perioada cuprinsă între 24 și 31 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ce va rezona cu voi. De asemenea, pentru cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet, înainte de a începe această lectură, tuturor celor care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, gândurilor voastre bune, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Acum, dragilor, dacă, cum bine ați văzut, luna august a fost și încă mai este, până se va termina, o lună foarte intensă. Am avut o eclipsă de soare totală pe 12 august și încheiem într-un mod la fel de intens, dar un pic mai, cu energie un pic mai calmă, cu o eclipsă de lună pe 28 august în Zodia Pești. Ce înseamnă asta? Că încă suntem într-o perioadă în care lucrurile se pot schimba destul de brusc, câteodată fără să fim pregătiți. Pentru unii schimbările sunt deja foarte vizibile, pentru alții poate un pic mai subtile. Această eclipsă de lună în Pești, să știți că va marca încheieri de situații, eliberări, conștientizări, schimbări de direcție. Acum, desigur, nu toată lumea va trece prin același lucru, logic, pentru că fiecare zodie și evident fiecare persoană resimte această perioadă în felul său. Dar putem avea senzația că de aceste schimbări bruște, de lucruri care apar pe nepregătite și de situații care ne place, nu ne place, ne vor obliga să ne repoziționăm. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor, referitor la această eclipsă de lună de pe 28 august, pentru voi poate să pună accent pe munca voastră de zi cu zi, pe rutina voastră, pe responsabilitățile voastre, dar desigur și pe acel echilibru dintre cât oferiți voi și cât mai păstrați pentru voi. Finalul lui august poate să vină și cu nevoia de a schimba ceva în programul vostru, cel de toate zilele, da? Sau modul vostru de lucru. Poate chiar să renunțați la ceea ce voi simțiți că vă consumă așa inutil. Asta cel puțin din punct de vedere astrologic. Acum haideți să vedem și ce ne spun cărțile. Care este energia generală pentru dragii mei din Balanță și ia uite ce avem aici. O eclipsă, dar în Taur. O eclipsă de lună în Taur care ne vorbește de o reevaluare. Se pare că merge mână în mână cu astrologia. Avem numărul 2, avem numărul 6, avem numărul 8 și numărul 26. Ce ne spune această energie, această eclipsă în Taur? Ne vorbește despre o perioadă în care voi vă veți reevalua anumite situații, anumite valori, veți încerca să alegeți ceea ce vă aduce cu adevărat stabilitate, cu adevărat liniște sufletească. Poate puteți ajunge într-un punct în care să vedeți viața așa în general, oamenii sau obiectivele voastre cu alți ochi. Este o perioadă într-adevăr de reevaluare și de schimbare a priorităților în viața voastră. Da? Să vă puneți întrebarea aia importantă. Dom'le, ce contează cu adevărat pentru mine? Este o perioadă în care ar fi bine să aveți grijă mai mult de stima voastră de sine, să nu lăsați valoarea voastră personală să depindă nici de bani, nici de o relație sau de vreo aprobare a altcuiva, să aveți mai multă încredere în voi, pentru că odată ce ai încredere în tine, asta este baza stabilității voastre. Da? De asemenea, să fiți atenți la influența celorlalți. Da? Nu puneți mereu nevoile altora
înaintea propriilor voastre nevoi. Sau nu acceptați manipularea doar pentru a păstra o anumită liniște. Da? E adevărat, este perfect normal să-i respecti pe ceilalți, dar în același timp ei trebuie să te respecte pe tine. Da? La rândul lor. Așa că e o perioadă bună în care voi să vă organizați viața, finanțele chiar într-un mod mult mai bine gândit, să luați decizii cu mai multă răbdare, nu știu, fără să vă sacrificați voi valorile voastre, principiile voastre de viață. E bine să evitați în această perioadă, nu știu, să vă agățați așa obsesiv de o anumită persoană, de o anumită idee sau de un anumit obiectiv, crezând că doar acolo voi găsi siguranță, doar acolo veți găsi stabilitatea autentică. Așa că poate e timpul să vă puneți întrebarea dacă trăiți după valorile voastre, după principiile voastre sau după valorile și principiile altora. Acum, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în perioada 24-31 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem spânzuratul, e ceva care, nu știu, ori îl blocați voi pe partea asta a muncii mai mult. Da, hai să le vedem pe toate. Avem, deci, spânzuratul, nebunul, 9 de monede, 3 de spade și surpriza perioadei. Hai să le și... Nebunul, aici avem zodia Gemeni. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, spânzuratul. Ceva care o să vă blocheze. Clarificăm nebunul pentru dragii mei din Balanță. Clarificăm nebunul, te rog. Clarificăm 9 de monede. 9 de monede. Clarificăm 3 de spade. Clarificăm surpriza perioadei. Bun. Ia să vedem noi, dragilor dragi, ce avem noi aici. Foarte interesant. Hai să începem cu partea de muncă. Partea de muncă, să știți că optul ăsta de bâteme îmi spune că ceva se mișcă foarte rapid, apar niște schimbări, niște vești importante care e posibil să vă blocheze un pic. Nu știu dacă voi așteptați vreo aprobare pentru vreun job, pentru vreun plan. Se va lua o decizie neașteptată în domeniul ăsta profesional. E o situație care schimbă lucrurile. Spânzuratul îl văd mai degrabă, va trebui să analizați o situație dintr-o perspectivă cu totul și cu totul nouă pe planul ăsta al muncii. Știți cum e aici? E exact ca, se cam contrazic, pentru că optul de bât e o carte foarte dinamică, foarte rapidă, pe când spânzuratul e culmea, un blocaj, practic, acțiune aproape deloc. De asta spun că e posibil. V-am mai spus, să primiți o veste, un mesaj, un răspuns, o propunere, o situație care se accelerează brusc, dar după această accelerare apare o suspendare, apare o amânare, apare o perioadă în care voi trebuie să așteptați. Pentru că nu mai puteți controla poate ritmul în care se desfășoară lucrurile. Asta nu înseamnă că neapărat că lucrurile vor merge prost, mare atenție. Dar poate indica faptul că trebuie privită, cum am mai spus, situația dintr-un unghi diferit sau că este nevoie de timp înainte ca voi să luați o decizie
Tocmai în urma acestei vești, acestor lucruri acestor schimbări, nu se vor, chiar dacă răspunsul și toate astea vin rapid, totuși urmează o perioadă de așteptare. Așa că, nu știu, aș spune că ar fi bine totuși să nu forțați lucrurile. Mai ales dacă voi așteptați un anumit răspuns. E ca și cum vă zice spânzuratul, domne, da, ai primit semnalul, dar încă nu este momentul să vezi rezultatul final. Da? Că una e să apară schimbarea, evenimentul în sine și alta e să se și concretizeze. Pentru că prima poate să fie foarte rapidă, dar cea de-a doua să întârzie un pic și să fie nevoie de un pic de răbdare sau de așteptare sau de analiză, de o perspectivă cu totul și cu totul nouă. Mergem la partea financiară. Avem nebunul de unde provine de la arcanul major îndrăgostiții. La voi, dragilor, e vorba de o situație financiară, aș spune, în tranziție sau o decizie care o perioadă, aș spune, chiar de așteptare. Aș vedea, nu știu dacă neapărat o instabilitate financiară, ci mai degrabă o alegere care schimbă modul în care voi vă gestionați bănuții. Pentru că îndrăgostiții totuși pune accentul pe alegere între două variante sau o decizie importantă, iar nebunul spune, dom'le, eu aleg o direcție nouă, vreau să pornesc de la zero sau pur și simplu să încercați să faceți ceva diferit față de o problemă financiară, față de venitul vostru, normal și corriente, cum spun spaniolii, pe care îl primiți, ori decideți să renunțați la o anumită sursă de venit pentru a încerca altceva, ori apare o nouă sursă, o nouă oportunitate financiară, dar cu un anumit grad de risc, da, de intrare așa un pic pe teritoriu necunoscut, sau o decizie de a investi poate într-un proiect, într-o direcție care încă nu vă oferă anumite garanții. Sau poate pur și simplu o schimbare de perspectivă. Nu mai vreau să fac lucrurile așa, vreau să încerc altceva. Mergem mai departe, partea de relație. Un nou de monede provenit de la un paș de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, un 2 de cupe, ce frumos, și un 3 de bâte. O petrecere foarte interesant. Să știți că nu știu dacă pentru unii dintre voi în familia voastră, în relația voastră, a venit și vreun copilaș posibil, dar nu e obligatoriu. Sunt vești bune, poate pe plan material, care a intrat în cuplul vostru, lucru care a dus la ceva care v-a bucurat oricum, că e vorba de un copilaș, că e vorba de un nou început, sau e vorba de ceva legat de bănuți. Cert este că doiul de cupe îmi vorbește de partea asta armonioasă a relației, vă înțelegeți, vă sprijiniți reciproc, există gesturi de afecțiune, există o comunicare sinceră între voi și treiul de bâte, desigur, vine și cu partea și mai frumoasă, da, în care relația avansează, apar oportunități de creștere împreună, planuri în comun, se simte așa un entuziasm și foarte multă încredere în ceea ce privește relația sau direcția, mai bine zis, direcția relației voastre. Toate acestea duc la acest nou de monede, un nou de monede care îmi vorbește de faptul că există maturitate, există stabilitate și relația nu este bazată, să zicem așa, pe o dependență unul de celălalt. Este cumva, duce la această stare de satisfacție. Eu aș pune mult pe partea asta bănească, cel puțin în această perioadă. E ceva care vă pică bine la amândoi. Pentru că 9 de monede, de fapt, ne arată
prosperitate, da? Prosperitate, satisfacție. Ce nu prea e așa roz la cei singurei? La cei singurei avem un 3 de spade. Voi sunteți cam necăjiți așa. Și dacă zodia săgetător vă spune ceva, dar avem aici moderația care spune că ori voi ați evitat implicarea într-o relație de teamă că să nu strici un echilibru personal, iar uneori să fi rămas așa prea mult în zona voastră de confort. Dar eu pe de altă parte aș vedea o situație în care voi ați acceptat, ați făcut niște compromisuri în ideea lasă că o să fie bine. Și se pare că nu prea e bine. Pentru că aceste acțiuni ale voastre duc la acest 3 de spade. 3 de spade care vorbește de o durere care cumva vine ori din trecutul, dar nu aș vedea trecutul îndepărtat, mai degrabă ceva recent, că e o tristețe, că e o dezamăgire. E ceva care încă vă afectează, e ceva care ați aflat poate un adevăr, care doare despre cineva, poate din trecutul recent, sau poate pur și simplu sunteți încă în perioada aia de vindecare, încă în perioada aia de tranziție. Cum de-al minteri, aș putea foarte bine să vorbesc de o tristețe persistentă și teama asta de a vă deschide inima din nou. Da. Și ce să vezi aici? Avem un 2 de monede, surpriza perioadei. De unde vine? De la o regină de spade, puteți fi foarte bine voi. Avem arcanul major Carul, zodia Rac și un rege de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Aici putem vorbi de o călătorie, putem vorbi de o hotărâre foarte aprigă a voastră. Dragilor, voi, e posibil ca surpriza pentru voi să apară ca o situație de viață în care voi trebuie să gestionați două lucruri în paralel, în același timp. Acum, avem aici 3 energii clare. Avem odată o persoană lucidă, o persoană independentă, care gândește foarte rațional, care poate veni cu o decizie sau o informație importantă. Că sunteți voi, că este altcineva. Carul ne vorbește, cum am mai spus, de mișcare, de deplasări, de schimbări de direcție, dar și de multă hotărâre în a face lucrurile, în a împinge lucrurile să înainteze. Iar acest rege de monede vorbește de o persoană stabilă, pragmatică, cu autoritate sau care are o situație materială bine pusă la punct. Toate acestea duc la acest 2 de monede, deci surpriza poate fi o situație în care voi ajungeți să spuneți, bun, acum trebuie să jonglez cu 2 variante, cu 2 direcții, cu 2 responsabilități. Nu cred că trebuie să fie neapărat un triunghi între persoane, pot fi 2 decizii, 2 drumuri sau 2 realități care pur și simplu apar în același timp în viața voastră. Pentru că carul între regele de monede și regina de spade mi-atrage atenția în mod special. De ce? Pentru că poate indica faptul că o decizie sau o mișcare sau un drum pune balanța între 2 persoane. Vă pune efectiv între 2 energii diferite. Una mai cerebrală, dar mai tăioasă, iar cealaltă mai practică și mai orientată către stabilitate. Ori voi trebuie să alegeți între aceste energii, ori pur și simplu să alegeți între situațiile care una are un sens mult mai rațional
și cealaltă care oferă siguranță. Și pentru că este pe poziția asta a surprizei, poate fi și un eveniment care apare și care vă obligă pe voi să vă adaptați foarte rapid și asta nu înseamnă că trebuie să fie neapărat ceva negativ. E ceva clar, neașteptat. Uite-mă, ce mi-alunecă cărțile. E ceva neașteptat, nu știu, o situație care vă pune, cum am mai spus, în fața două direcții sau două responsabilități. Va trebui să vă păstrați echilibru și să decideți cam ce merită dus mai departe și ce nu. E ca o jonglare, da? Între două variante. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor, din balanță în această ultimă perioadă de august. Care este mesajul pentru dragii mei din balanță, din oracolul Yin și Yang? Mesajul pentru dragii mei din balanță. Să vedem ce avem noi aici. 3 chiar. Dragilor, e foarte interesant. Avem aici trecutul, copilul interior și eliberare. Avem aici așa, există ceva în prezent care vă afectează și care vine din trecutul vostru. Poate să fie vorba de o trădare. Este momentul ca voi să lăsați acest trecut să treacă. Avem aici copilul interior, vindecare. Să vă redescoperiți pe voi. Să reînvățați din nou. Și aici, desigur, avem eliberează-te. Eliberează. Ca să poți merge înainte, trebuie în primul rând, trebuie să vă clarificați pe voi și trebuie să vă eliberați de toate acele emoții care vă macină, toate acele gânduri, toată această stare de suferință. Foarte frumos au ieșit. Trebuie să vă spun că este singura zonă la care mi-au ieșit 3 mesaje în același timp. Ce aș vrea să mai spun apropo de acest copil interior, e posibil ca rana respectivă din trecut să fi lăsat niște mecanisme de apărare, deja să fi învățat anumite comportamente și e un moment foarte bun în această perioadă ca voi să conștientizați acest lucru și să începeți să vă și vindecați. Da? Să lăsați emoția, trecutul și ceea ce nu vă mai servește să plece din viața voastră. Nu mai trebuie să lăsați trecutului, să permiteți trecutului să vă dicteze, să vă spună ce să faceți în prezent, pentru că unele răni, dezamăgiri, trădări, pe voi v-au făcut să vă construiți anumite mecanisme de apărare. Dar acum cumva aveți ocazia să înțelegeți de unde vin și să vă eliberați de ele. Nu mai purtați cu voi ceea ce s-a întâmplat acum ceva vreme, pentru că vindecarea începe în momentul în care voi acceptați să lăsați trecutul în urmă, să renunțați la ceea ce vă face rău și să mergeți mai departe mult mai liberi, mult mai descătușați, mult mai ușori. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această ultimă perioadă de august. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și nu uitați, până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.